lumina ce simt nevălindu-mă în piept când te văd. Oare nu e strop din lumina creată în ziua din tâi? Din lumina aceea înțetată, adânc de viață? Nimicul zăcea în agonie când singur plutea în întuneric și data un semn nepătrunsul. Să fie lumină. O mare și un vifur nebun de lumină făcut-o să înclipă. O sete era de păcate, de aventuri, de doruri, de patim. O sete de lume și soare. Dar unde a pierit orbitoarea lumină de atunci? Cine știe? Lumina ce-o simt nevălindu-mi în piept când te văd, minunat-o, e poate că ultimul strop din lumina creată în ziua din tâi. Nu știu de ce nu mi-este foarte ușor să descriu ce înseamnă România pentru mine. Pentru mine, România e un paradox. România pentru mine reprezintă eu. România este locul în care s-au născut toți oamenii pe care îi iubesc. Definitely the people. Porumb fiert pe plajă. Speranță. Savianus Stănescu's Waxing West, which we had a smashing success not only here in New York to sold out audiences, but we also took it to Sweden. Foc în sobă. Frig. Zăpadă. Clopot de biserică. Ciorbă. Sarmale. Deznădejde. Confuzie. Frumos. Tradiție. And, of course, hospitality. E acasă. E o puritate a pământului și a oamenilor, mai ales la sate, care e de neînlocuit. Este mama care m-a dat spre adopție și cu care am o relație complicată, dar tot o iubesc și vreau să fie acolo la toate evenimentele importante din viața mea. Transylvania, to Bucharest, to Sibiu. E muncă multă și câteodată răsplată puțină. The individual connection to the Romanian people who are ambassadors of their culture, of who they are and what they are and what they carry with them. E viitor. E familia mea. N-aș schimba-o și nici n-aș da-o la schimb, dar sunt multe lucruri pe care le-aș schimba în ea. I've also been to Romania. It's absolutely gorgeous. Nu pot decât să mă bucur că m-am născut unde m-am născut și am avut experiența pe care am avut-o atâta timp cât am fost acolo. I have worked with a lot of Romanian artists and I have met a lot of other Romanians throughout my life. Wonderful people. La fel cum nicio familie nu e perfectă și are elementele și trăsăturile ei pe care am vrea să le modificăm, să le îmbunătățim, care ne enervează și ne scot din sărite, dar pe care o iubim cu tot sufletul și pe care vrem să o protejăm. Îmi este dor în fiecare zi și probabil îmi va fi dor tot restul vieții pe care o voi petrece departe de casă. Încă numesc România acasă și probabil voi numi acasă din nou tot restul vieții. Am cartea asta de când eram copil. E o carte de poezii pentru copii. Romania. I'll never forget that trip. România e țara mea. La mulți ani, România. Romania, te iubesc. Sunt seri când tot cerul mi se pare pustiu. Cu stele reci, moarte, într-un univers absurd, în care numai noi, în marea noastră singurătate, ne zbatem pe o planetă de provincie, ca într-un târg în care nu curge apa, nu arde lumina și unde nu opresc trenurile rapide. Dar sunt seri, când tot cerul foșnește de viață, când pe ultima stea, dacă asculți bine, auzi cum freamătă păduri și oceane, fantastice păduri și fantastice oceane. Seri în care tot cerul e plin de semne și de chemări. Ca și cum de pe o planetă pe alta, de pe o stea pe alta, ființe care nu s-au văzut niciodată se caută, se presimt, se cheamă.